Salutare tuturor! Suntem în ziua 1611 a războiului din Ucraina, care marchează o campanie intensificată de lovituri ucrainene cu drone asupra infrastructurii energetice rusești. În adâncul teritoriului rusesc, așa cum vom vedea și astăzi, inclusiv există un incendiu la o rafinărie din regiunea Ulyanovsk. Pe front cele mai grele lupte s-au dat în direcția Pokrovskului, pentru că acolo rușii și-au masat forțe suplimentare. Există zone în care lupta este de 6-1, 6 ruși la 1 ucrainean. Cu toate acestea, ucrainenii reușesc să reziste în această zonă, așa cum vom vedea pe hărțile celor de la Deep State, în timp ce orașele Kharkiv și Odessa au fost din nou bombardate. Dragi ascultători, astăzi vă prezint un rezumat al evenimentelor zilei 1611 a războiului din Ucraina, unde situația rămâne destul de tensionată, așa cum se prezintă fronturile și cum acționează rușii în ultima săptămână, în timp ce Ucraina continuă să facă față unor atacuri zilnice asupra infrastructurii sale critice, și ați văzut ultimele lovituri rusești asupra Kievului și asupra Harkivului și Odesei. Ucrainenii au mutat în ultimul timp, așa cum ne-am obișnuit, teatrul operațiunilor și mai adânc în teritoriul inamic, vizând infrastructura energetică rusească, cât și petrolierele din Marea Neagră, Marea Azov, și, bineînțeles, nu uită nici de infrastructura militară rusească. Pe linia frontului au fost raportate sute de confruntări armate în ultimele 24 de ore. Așa cum vă spuneam, sectorul Pokrovsk, Mârnograd, rămânând cel mai fierbinte, fiind epicentrul luptelor terestre. De asemenea, regiunile Kharkiv și Odessa au fost ținte ale unor lovituri repetate cu artilerie, drone și rachete rusești. O rafinărie din regiunea Ulyanovsk a fost lovită, Ulyanovsk, Federația Rusă, în urma intensificării campaniilor de lovituri cu drone ale ucrainenilor. A fost incendiată această rafinărie în cursul nopții, iar importante noduri logistice din Krasnodar au fost de asemenea lovite de către ucraineni, ceea ce indică o strategie foarte, foarte calculată a ucrainenilor de a paraliza aprovizionarea trupelor rusești direct la sursă. La nivel diplomatic, am văzut întâlnirea între Rubio și Lavrov, unde Rubio îi reproșa lui Lavrov că înarmează Occidentul, înarmează Ucraina și că acest lucru nu este de acceptat. De asemenea, tensiunea se menține foarte, foarte ridicată. Chișinăul a raportat o alertă de securitate în contextul presiunilor hibride, iar Kievul a solicitat o reuniune urgentă a ONU. În pofida acestor provocări, liderii ucraineni au reiterat deschiderea spre o pace demnă, cu respectarea suveranității teritoriale ucrainene. Ziua 1611 a războiului din Ucraina ne arată o Ucraina totuși rezilientă, care nu doar vrea să se apere pe propriul teritoriu, dar reușește să lovească masiv infrastructura care susține mașinăria de război a Kremlinului. Și acum trecem direct la subiecte și vă prezentăm imaginile din satelit care arată urmările recentelor atacuri ucrainene cu drone asupra depozitelor Wildberries și Nevinominsk. De asemenea, în această imagine se vede Electrostalul, ambele instalații fiind declarate de către ucraineni ca fiind distruse. Iată dronele ucrainene care vizează stația de pompare Sukanovo a companiei Transneft Ural din Bașkorostan. S-au auzit 8 explozii, așa cum ne prezintă ucrainenii. Noi atacuri cu drone au avut loc în această dimineață și este vorba despre dronele ucrainene care le vedeți în această imagine, care au vizat instalația de gaz lichefiat NS Oil din Novospaskoe, regiunea Ulyanovsk, Rusia. O veste foarte, foarte bună. Iată, ucrainenii reușesc noi inovații tehnologice.
înregistrând primul caz de drone rusești Molena, controlate printr-o dronă Gerbera, a declarat Consiliul Prezidențial Serghei Beresniov. El a spus că ambele sisteme utilizează modemuri mesh care funcționează în aceeași gamă de frecvență și sunt fabricate de același producător chinez. Deci, vedeți în această imagine aceste modemuri. Da? Dacă apreciați munca și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să distribuiți aceste materiale, să comentați pe marginea lor și, bineînțeles, să vă abonați. Voronejul a fost victima unui atac ucrainean la scară largă cu drone peste noapte. O serie de explozii raportate în orașul Voronej. Canalele de monitorizare rusești au declarat că centrul logistic Wildberries ar fi putut fi una dintre aceste ținte. Где-то есть. Было. Да. Это ВБ было. Trecem la ziua 1611 a războiului din Ucraina, unde vă prezentăm pierderile rusești la zi. Iată, în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1460 de militari, numărul total al pierderilor rusești depășind 1.434.000 de militari, 28 de tancuri, depășesc deja rușii și se apropie de 12.200 de tancuri de la începutul invaziei, 12 vehicule blindate de luptă, aproape 25.000 de astfel de vehicule pierdute de ruși și vedeți în aceste imagini cifrele, 78 de sisteme de artilerie, foarte, foarte multe în ultimele 24 de ore. Iată 46.670 pierdute de ruși de la începutul invaziei, 3 lansatoare de rachete, 2 sisteme, mijloace de apărare antiaeriană și, de asemenea, ucrainenii au reușit să doboare 3 rachete de croazieră rusești și aproape 1700 de drone. Dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State să vedem dacă au existat modificări. Din ceea ce am observat, regiunea, așa cum vă spuneam la începutul materialului, regiunea Pokrov-Smârnograd a prezentat unele avansuri rusești. Vorbim în ultima săptămână de aproximativ 10 km pătrați. Nu este un avans foarte, foarte mare, dar rușii continuă să pună o presiune fantastică în această zonă. De asemenea și în Chasov Yar, observăm de asemenea un avans rusesc la nord și la sud de Chasov Yar, tot așa undeva până în 10 km pătrați. Deci rușii, cu unele mici modificări și în alte zone, au reușit niște avansuri undeva la 20 de km pătrați în ultima săptămână, cu niște pierderi foarte, foarte mari, undeva la peste 10.000 de militari. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 22 iulie, cu principalele informații. Kremlinul continuă să reitereze angajamentul Rusiei față de obiectivele sale de război maximaliste de capitulare completă a Ucrainei, în timp ce forțele rusești nu reușesc să obțină câștiguri semnificative din punct de vedere operațional. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a susținut ieri că discursul președintelui Putin din iunie 2024, în care a subliniat obiectivele de război maximaliste ale Rusiei, inclusiv retragerea completă a trupelor ucrainene din teritoriul controlat de către Ucraina, din regiunea Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Kherson, și abandonarea aspirațiilor ucrainene la NATO înainte de orice negocieri de pace. Știm că lucrurile acestea sunt constant refuzate de către ucraineni, pentru că, așa cum știm, linia aceea de fortificații din Donbass, foarte, foarte importantă, pe care rușii nu reușesc să o treacă și unde rușii s-au împotmolit de mai bine de 4 ani, practic protejează întreaga Ucraina. Kremlinul pare să stabilească condiții pentru o potențială mobilizare și se pregătește pentru posibile tulburări
civile în Rusia, rezultate în urma mobilizării. Deci a ajuns la fundul sacului, nu mai sunt proști, nu mai sunt proști care să dorească să fie carne de tot și atunci ei vor încerca o mobilizare. Să vedem dacă o să țină această fentă, cum se zice în proverbul, eta fenta nie țănaie, samario miștos buraie. La o ură de rusă, eu nu făceam rusă, dar ascultam pe niște colegi care făceau. Profesorul de rusă l-a rugat pe un coleg de-a meu, un fost coleg de-a meu, să spună o propoziție cu Samario. Samario înseamnă avion, din câte știu. Cei care știu rusă cunosc mai bine, Samaliot. Și ăsta a spus, nu știu ce să spună, și a zis Samaliot miștos buraie. Și citiriș, adică a dat 4, profesorul zice citiriș, eta fenta nieținaie. Așa și cu rușii, eta fenta nu cred că va ține. Da? Zelenski l-a numit pe adjunctul șefului statului major general ucrainean, generalul major Igor Sybiuk, sper că am pronunțat corect, în funcția de șef al statului major general ucrainean pe data de 22 iulie, în locul generalului major al Andriy Natov. Da? Iar la final vedeți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 22 iulie. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!